Bună ziua, mă numesc Daria și astăzi vom vorbi despre ce este un bullet journal și de ce ai nevoie de el chiar acum. Conceptul de bullet journal a fost inventat de Ryder Carroll, iar dacă vrei mai multe informații despre acesta, voi lăsa niște linkuri în descriere. Pe scurt, un bullet journal este combinația dintre un planner și un jurnal. Îți oferă funcționalitatea plannerului și flexibilitatea unui jurnal. Este foarte ușor să uiți de anumite evenimente sau lucruri pe care le ai de făcut, care poate chiar sunt importante, dacă le notezi în foarte multe locuri diferite. De exemplu, într-un calendar, pe post-it-uri, în mici agende pe care le cari după tine, dar de care uiți adesea. De aceea, un bullet journal le ține înăuntru pe toate: teste, activități, proiecte și alte evenimente. Pentru a-ți începe un bullet journal, nu-ți trebuie decât o agendă sau poate un caiet, dictando, velin sau, de ce nu, chiar și unul de matematică. De asemenea, îți va mai trebui un pix, orice culoare îți dorești, și alte culori opțional și pixuri de caligrafie. Haideți să începem! Vom începe cu pagina esențială a oricărui bullet journal și aceasta este legenda. Legenda conține toate simbolurile cheie. De exemplu, un punct înseamnă în general un lucru de făcut, un slash ceva care este în progres, iar un X ceva terminat. Un semn mai mare înseamnă ceva care a fost amânat și un semn mai mic ceva care a fost programat, iar dacă avem ceva anulat, putem pur și simplu să-l tăiem. Alternativ, poți folosi același sistem, dar cu căsuțe. Să trecem mai departe cu calendarul anual. Deoarece ne apropiem de sfârșitul anului, eu am optat pentru o variantă pe 4 luni. Calendarul anual conține toate evenimentele mai importante, care vor fi sigur peste câteva luni. Ele nu pot apărea nici în paginile tale zilnice, nici în calendarul lunar. Așa că, pentru ele a fost inventat acest calendar în care îți vezi toate evenimentele apropiate. Vom continua cu calendarul lunar. Acest calendar conține o singură lună, spre deosebire de cel anual, și eu prefer să-l fac în acest stil mai clasic, însă pentru el sunt multe diferite stiluri, unele mai simple, altele mai complicate. După ce am împărțit calendarul în 30 de secțiuni, vom scrie luna, iar mai apoi vom completa cifrele. Vom lua datele din calendarul anual. Paginile zilnice sunt cele mai importante. Pentru acestea puteți găsi numeroase variante. Eu îmi iau de obicei inspirația de pe Pinterest. Cea pe care o folosesc eu aici e o variantă foarte simplă, cu un titlu caligrafic și toate lucrurile pe care le am de făcut scrise cu un pix negru.
Să trecem la colecții. Aceste pagini sunt pagini pe care ți le creezi și personalizezi tu, în funcție de interese și preferințe. Pot include filme de văzut, cărți de citit, muzică de ascultat. Dacă practici un sport sau o altă activitate, poți trece aici datele pentru toate concursurile și repetițiile. Colecțiile sunt cea mai versatilă parte a bullet journal-ului. Dacă nu aveți idei pentru ce să alegeți, voi lăsa niște linkuri în descriere cu câteva idei pentru colecții. Mie îmi place să le fac cât mai creative. De exemplu, pentru aceste cărți am folosit o bibliotecă pentru a ilustra titlurile și autorii. Pentru muzică am folosit niște discuri ce seamănă cu niște discuri de vinil. Sia este o artistă care îmi place foarte mult, de aceea mi-am propus să ascult 2 dintre albumele ei mai recente. De asemenea, o altă pagină pe care o puteți face este o pagină pentru un bucket list. Bucket list-ul este o listă de lucruri pe care ți le dorești să le faci pe o perioadă de poate 4-5 ani. Întotdeauna pot fi adăugate mai multe decorațiuni, însă este important să nu pierdem prea mult timp pe acestea. Altfel, riscăm ca bullet journal-ul nostru să-și piardă funcționalitatea, devenind mai degrabă o piesă de decor. Cam asta a fost tot. Asta au fost paginile esențiale. Bineînțeles că mai există și alte lucruri pe care le puteți face. Însă, ce v-am prezentat eu aici este ce aveți nevoie pentru a vă începe un bullet journal cu posibilitatea de a adăuga detalii mai târziu. Cam asta a fost tot pentru videoclipul de azi. Dacă v-a plăcut, abonați-vă, apăsați pe clopoțel ca să fiți notificați de fiecare dată când postez, dați un like și lăsați-mi un comentariu cu ce videoclip ați vrea să vedeți următoarea dată. Eu vă mulțumesc de vizionare și ne vedem data viitoare. La revedere!